Salutare toată lumea și bun v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas, partea, episodul 4. Și ne revedem din nou la episodul 4 din GTA San Andreas. Și astăzi nu știu ce să facem în episodul 4 din GTA San Andreas single player, nu știu ce să facem. Ne plimbăm prin propriul nostru oraș, nerușinat. Bă, am ales o salvare, cea mai șmecheră salvare din lume. Mergem și noi pe aici, ne plimbăm prin tot orașul. Că facem și noi un episod de... A zis și voi, faceți un episod mai lung, faceți un episod mai lung, multe și multe. Dacă mă dă să mă plimb eu cu mașinuța mea Super GT, uiii! Ne plimbăm noi prin orașul San Andreas. Atât ce... Ia uite. Face-ți rog, dă-te cu trabantul tău. Uiii, fac un episod din GTA San Andreas. Uiii! Bă, voi se blarizați repede, bă. E țiganule. Facem și noi un episod aici mai lung, un pic, pentru că eu am zis să fac un episod mai lung din GTA San Andreas, pentru că am fost de 6 minute și 4 minute. Ies un pic din mașini pentru că nu cred că se aude. Ne plimbăm noi prin orașul nostru din GTA San Andreas. Ne plimbăm prin GTA San Andreas. Faceți rog. Ce mașină? Motoretă. Dă-te jos, tu taci. Nu că nu zici tu. Unde să mă duc? Dacă dau alte salvare. Că m-am... Nu mai dau. Tot pe asta mă plimb. Veni să se iei motocicleta. Polițai! Fugi! Retragerea! Bă, dar eu intru în cur, bă, și după aia vezi ce faci cu mine. Intru la gagici. Hai, fugi! Fugi de graburi! Fugim de graburi. Toată ziua pe ea nu pot. Ce-am? Fuck you! Toată ziua prin orașul GTA San Andreas. Asta este a 4-a parte din GTA San Andreas. De acum nu mai știu cum să o intitulez. Nu pot să nașpa. Acum zburăm cu jetpack-ul. Zburăm cu jetpack-ul. Zburăm și noi cu jetpack-ul. Mai știu că zburăm cu jetpack, nu? Nu zburăm cu jetpack-ul. Zburăm cu jetpack-ul. Față truc. Zburăm cu jetpack-ul. Zburăm cu jetpack-ul. Zburăm noi cu... Ce aici? Băi! Dacă mă sinucid. Pentru că... n-am uitat. Așa, am plecat. Nu, dă jetpack-ul jos. Ia, o mine. Stop. Dă mașină. Dar nu fugi! Prostului. Dă mașină. Dubița, eu dubița. Eu dubița, gata. E noapte! Ui!
Pentru că mai bine noaptea decât ziua. Ne plimbăm prin orașul București. De motociclete. Motociclete. Motoscârțe. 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 După motoscârțe. Dă mașina să mă duc după motoscârțe. După motoscârțe. Uiii! Dă de taxi e prost. Și cam aici încheiem și noi episodul din GTA San Andreas, partea 4. Cam aici încheiem și noi episodul din GTA San Andreas, partea 4. Uite asta cum picicăle. Și toată lumea, pa, pa, vă salută Eduard Dedi.